Salut YouTube și bine v-am găsit la un nou tutorial pe acest canal. Data asta vreau să vă arăt cum să vă instalați skin pentru Minecraft. Bun, intrăm pe o pagină de Google, nu contează, oricare, și scriem Minecraft Skins S-K-I-N-S. Dăm Enter și aici dă Skindex Minecraft Skins. Dăm pe primul rezultat. Bun, și aici găsim mai multe skinuri. Noi ne alegem care dorim. Hai să alegem și noi unul. Bun. Hai să-l alegem pe acesta. Dăm o dată click pe el. Ok, ni se va încărca această pagină. Aici ne arată cum va arăta skinul. Bla bla bla. Și noi dăm aici. Aici. Nu la grasa asta de aici. Dowland. Unde vreți aici Dowland. Îi dă Dowland. Se încarcă aici jos. Ok. Îl tragem pur și simplu pe desktop. Bun. Îi dăm, putem închide browserul. Îi dăm rename. Stați doar puțin. Dăm dublu click pe el, rename. Și scriem S-T-E-V-E. Steve, adică. Bun, dăm așa. Mereu în bara de start și scriem %a-p-p data procent. Dăm Enter. Ok, ne va apărea acest folder. Dăm Minecraft aici. Dăm la version. Alegem versiunea pe care vrem noi să ne băgăm skinul. Hai să luăm 1.7.2 sau nu 1.8, ok. Dăm pe ea. Dăm aici Optifine 1.8. Dăm pe ea Open with WinRAR. Ok, ne va apărea așa. Noi dăm Assets Minecraft Textures aici, Entity și apoi dăm în jos și vedem aici Steve steve.png. Ok. Luăm această fotografie de aici și o punem pur și simplu așa. Dăm ok. Și se salvează cu numele steve.png. Așteptăm. Ok. Acum intrăm în Minecraft și dăm pe versiunea care am ales să băgăm fotografia, adică skinul. Și gata. Aveți skinul. N-am să mai intru și eu că o să-l aveți sigur. Ați văzut la episodul meu cu Build Battle că aveam un skin și același l-am pus. Deci 100% mere. Vă mulțumesc că acesta a fost tutorialul meu de astăzi. Nu uitați să dați și voi butonul like, share, subscribe. Pa, pa!